Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine în această citire, pentru că ieri am discutat despre sentimentele acestei persoane pentru tine. Aș vrea să vedem înspre ce anume se îndreaptă această conexiune, ce urmează în această conexiune să se întâmple și aș vrea să extrag câteva carduri, după care, bineînțeles, vom vorbi și vom interpreta cărțile. Vreau mai întâi să verific în ce stadiu este conexiunea dintre tine și această persoană în acest moment și pentru acest lucru am să te invit să aduci în ochiul minții tale imaginea acestei persoane, să te gândești la felul în care voi interacționați de regulă, la felul în care ați interacționat ultima dată când v-ați văzut. Și hai să vedem care este stadiul conexiunii dintre tine și această persoană. Care este stadiul conexiunii? Și am să las cărțile să vină de la sine. Cred că e cea mai bună metodă de a ne asigura că spiritul este cel care ne vorbește în această citire și nu tratezi lucrurile dintr-un spațiu al ego-ului. În ce stadiu este această conexiune? Te rog, spirit, să mă ajuți. Conexiunea între cei care urmăresc acest video și această persoană a lor dragă. Văd pajul de bâte și Marea Preoteasă. Iar la baza pachetului avem turnul. Cred că este vorba despre o conexiune în care poate chiar a existat o distanțare, o despărțire, există o distanță, poate chiar văd faptul că unul din voi sau amândoi vă urmăriți pe rețelele de socializare. Avem și această carte denumită Cartea Spionului, Pajul de Spade. Cred însă cu acest card, turnul, că a existat și o destrămare, o despărțire. Și avem aceste carduri, Pajul de Bâte și Marea Preoteasă. Cred că și acum rămâne la tine sarcina de a atribui rolurile din această conexiune, dar unul dintre voi este foarte entuziast, este precum, simte că e precum un copil din nou, retrăiește poate o perioadă mult apusă din viața sa, adolescența, sau e ceva ce pe unul din voi îl face extrem de jucăuș, extrem de precum un copil și astfel simte. Celălalt însă poate fi o persoană extrem de înțeleaptă, cu o cunoaștere și anumite adevăruri pe care nu le dețin toți cei din jur, este însă mai solitară, mai retrasă. Celălalt posibil să fie dintr-un semn de Pești, semn zodiacal din zodia Pești, posibil să fie vorba despre o persoană extrem de intuitivă, o persoană care poate să practice din artele acestea divinatorii. Văd runele aici și un glob de cristal. O persoană foarte conectată la sursă și la sine în același timp. O persoană mai retrasă, aș putea să spun,
misterioasă. Și celălalt, cel care observă această persoană, pentru că avem acest paj de bâte care urmărește această mare preoteasă, și asta pentru că îi este trezită curiozitatea. În stadiul conexiunii, multă curiozitate din partea unuia dintre voi. Și repet, rămâne în sarcina ta să atribui tu rolurile în această conexiune. Hai să văd cine ești tu. Cine ești tu? Și am să extrag câte un card de oracol de aici. În această conexiune, cine ești tu aici? Denial, negare. Avem ca și cuvânt, termen, cheie. O persoană care își recunoaște frica, dar o înlocuiește cu conștientizarea, cu ceea ce înseamnă conștientizare, conștiință poate chiar. Da, chiar dacă tu poate trăiești frică, teamă în anumite momente, înlocuiești acest sentiment cu ceea ce înseamnă conștientizare, nu ești în această fază de negare, nu cred. Hai să văd cine este această persoană. Mândrie. Mă iubesc pe mine însămi și mă văd pe mine însămi în toți cei din jurul meu. Ok. Și aș mai vrea și câte un card din acest pachet de tarot. Cine ești tu în această conexiune? Cine ești tu? 2 de cupe. Și văd aici și cartea moartea. Poate ai scorpion pe harta natală. Însă văd și 9 de spade. Tu chiar dacă simți frică în acest parteneriat, nu ești într-o perioadă de negare. Tu conștientizezi și este acel citat: feel the fear and do it anyway. Simte frica și fă oricum ceea ce ești ghidat să faci. Chiar dacă simți frică, nu știu exact despre ce fel de teamă poți să trăiești tu, însă chiar dacă tu simți această frică, știi cum să o înlocuiești cu ceea ce înseamnă conștientizare. Da, și văd acest 9 de spade care iarăși poate să vorbească despre frici, griji, și împăratul poate să vorbească despre un berbec, un taur, un leu. Cine este această persoană? Cine este această persoană? Cine este? 8 de monede, asul de spade și nebunul. Poate fi o persoană cu berbec sau vărsător pe harta natală și cavalerul de spade. O persoană care acționează și acționează dintr-un stadiu al adevărului, al autenticității, poate chiar al vulnerabilității. Da, o persoană care poate fi ușor percepută ca fiind mândră, însă e o persoană aici care în niciun caz nu văd narcisism aici. Își cunoaște propria valoare
știe, se cunoaște pe sine și știe cine este cu adevărat și a lucrat mult la sine, poate cunoaște această persoană de asemenea de la muncă cu acest 8 de monede. O persoană iarăși care comunică foarte bine cu acest as de spade și care își dorește acest nou început. Își dorește acest nou început aici cu tine. Ok, și aș vrea din acest pachet de cărți să extrag ce urmează să trăiți voi în această conexiune. Ce urmează să trăiți voi în această conexiune, pentru că este titlul citirii tale. Ce urmează să trăiți voi în această conexiune? Să iau acest card? Nu. Ce urmează să trăiți voi în această conexiune? Foarte multe carduri au căzut și nu cred că pot să interpretez. Sunt 4. Văd fericire, relații, regret și indecizie. Mesajul acestor cărți mă duce cu gândul la faptul că în niciun caz indecizia aici nu ajută. Ba mai mult poate să ducă la mai mult regret, pentru că non-acțiunea nu poate să ducă decât la regret, la anxietate. Însă e posibil aici să conștientizezi, din ce văd aici cu acest card fericire și relații, să conștientizezi că tu ești atrasă de această persoană pentru că e o persoană menită să fie pe calea ta și este menită înspre a avea o relație aici care să te îndrepte înspre binele tău cel mai înalt. Și iarăși, acele momente în care tu, și poți să fii tu acest paj de bâte, acele momente în care tu ești foarte deschisă, copilăros, copilăroasă, iei lucrurile în joacă, în care simți când te îndrepți, când te întrebi ce simți tu cu adevărat, îți dai seama că simți fericire, că simți bucurie. Acele momente sunt acele momente da, acele momente sunt cele care îți arată faptul că tu ești pe calea cea bună, ești pe calea pe care sufletul tău a venit aici și pentru care sau prin care tu poți să îți înveți lecțiile. Cu aceste carduri aici, în cine ești tu în această conexiune, văd și o transformare. Sincer, nu văd încheierea aici. Deși e posibil și acest lucru pentru unele persoane, pentru că mă uit și la acest as de spade în partea cealaltă. Nu văd încheiere. Hai să vedem ce urmează să trăiți voi în această conexiune și am să restrâng ușor cardurile. Nu uita de faptul că indecizia nu te poate duce decât la mai multă extenuare, la mai mult regret, la poate chiar mai multă anxietate. Alege o cale și du-o până la capăt, indiferent de ce înseamnă acel lucru. Ce urmează să trăiți voi în această conexiune? Mai văd și mândrie din partea acestui om, pentru că e cineva care a comentat ieri la videoclipul de ieri. Da, posibil să ai de a face cu un berbec, dar mai este posibil aici cu acest as de spade această persoană
să țină la distanță acest berbec. E un mesaj specific aici. Hai să vedem ce urmează să trăiești tu împreună cu această persoană. Ce urmează să trăiești tu în această conexiune cu această persoană? Pajul de cupe. Pajul de cupe vorbește despre o oportunitate. La fel ca și acest paj de bâte, sunt carduri ce denotă oportunități. Pajul de cupe mai vorbește și despre o nouă persoană în viața ta. Pajul de cupe vorbește despre flirt. E oarecum asemănătoare această energie cu a pajului de bâte. Pajul de cupe este și cartea peștilor și văd și cavalerul de bâte. Eremitul, 7 de spade. Ce urmează să trăiești tu în viața ta? Ce urmează să trăiești tu în această conexiune cu această persoană? Ok, o carte a căzut și am recuperat-o. Era vorba despre 4 de cupe. Cred că acest 4 de cupe poate să vorbească despre un anume sentiment de apatie și asta este în primul rând cauzat de indecizie, de faptul că poate chiar dacă tu îți auzi, ești conectat la intuiția ta, sunt și momente în care te îndepărtezi de ghidarea pe care o primești prin intuiția ta. 4 de cupe în ceea ce privește această conexiune, în ceea ce urmează să trăiești tu în această conexiune. O persoană mai apatică, nu aș merge înspre refuz, sincer nu aș merge înspre a gândi că vei fi refuzat sau cineva se va simți refuzat în acest context. Și te simt foarte mult și la o răscruce de drumuri și cred că acest card din decizie este un card cu o greutate foarte mare în această citire în ceea ce privește întrebarea ce urmează să trăiești tu în conexiunea ta. Încearcă să pui foarte mult, să gândești foarte bine ceea ce îți dorești cu adevărat și întreabă-te pur și simplu ce îmi doresc eu cu adevărat. Așa cum Niculina Gheorghiță spune, cu adevărat cele două cuvinte sunt cuvinte cheie care te ajută să descoperi ce îți dorești tu cu adevărat, care este calea pe care tu dorești să o urmezi cu adevărat. Și dacă întâlnești blocaje în calea ta, întreabă-te de asemenea de ce, pentru ce anume întâlnești tu acest blocaj aici, pentru că acest 4 de cupe arată faptul că deși există această oportunitate, acest paj de cupe vorbește despre faptul că deși există această persoană nouă, e ceva aici ce e blocant. Ce urmează să trăiești tu în ceea ce privește această conexiune? Ce urmează să trăiești tu în ceea ce privește această conexiune în viața ta? Lumea și asul de monede. Poate fi vorba despre o persoană care este la distanță și 7 de cupe. Opțiuni. O persoană de la distanță și 7 de cupe și 6 de cupe și 5 de spade. Pentru unii am să menționez și acest lucru. Cred că aveți de a face cu o nouă persoană, o nouă conexiune aici și mai e cineva din trecutul tău,
Mai e cineva din trecutul tău care aduce în viața ta această energie a 5-ului de spade. Energie care vorbește despre decepție, despre conflict, iar cealaltă, fiind o persoană foarte intuitivă, mai ales dacă ai un semn de a face cu un semn de apă, fiind o persoană intuitivă, să se simtă ușor afectată și e afectată această conexiune din cauza a ceea ce s-a întâmplat în trecut. De aceea e foarte important ca între relații să existe acea perioadă de pauză pentru vindecare, să-ți iei măcar un an de zile, 6 luni măcar, în care tu să reflectezi asupra ceea ce îți dorești cu adevărat, asupra ceea ce e necesar să vindeci la tine, pentru a nu intra cu anumite tipare, am să le numesc, care în noua relație, care să nu facă decât ca trecutul să se repete, să ajungi în același punct. Cu acest card lumea, din ce văd eu aici, pentru foarte mulți chiar a existat această perioadă de solitudine, de vindecare, de reflecție asupra vieții tale și asupra drumului pe care tu l-ai parcurs până acum. Văd că ai încheiat acest capitol și urmează să intri într-o perioadă în care un nou început este important pentru tine, un nou început în această conexiune în care stabilitatea este relevantă, primează. Poți să ai de a face cu un semn fix iarăși sau tu să fii semn fix, Taur, Scorpion, Leu, Vărsător. În ceea ce urmează să trăiești tu în această conexiune, văd o perioadă cu acest paș de cupe, o curiozitate pe care poți să o ai pentru cineva anume, o ușoară stagnare cu acest 4 de cupe, însă acest lucru se va încheia, îl vei lăsa în urmă și veți porni la drum într-un nou început cu acest as de monede. Dar mai e ceva poate nerezolvat din trecutul tău, poate pentru că avem și acest 7 de cupe, 6 de cupe din trecutul tău care vorbește despre trecut și 5 de spade. Această Hai să vedem ce își dorește sinele tău înalt de la tine și cred că am să mai revin să vedem ce mai urmează să trăiești tu în această conexiune. Ce își dorește sinele tău înalt de la tine? 10 de cupe. Scuze. Păi sinele tău înalt își dorește ca tu să fii fericită. Fericită. Să ai parte de acea iubire pe care o visezi atunci când te retragi tu cu tine în camera ta și când pui capul pe pernă și te gândești la acea persoană specială din viața ta, să ai parte, sinele tău înalt își dorește ca tu să ai parte de această iubire în viața ta, în planul concret, să ai parte de această familie fericită, de această împlinire emoțională la cel mai înalt nivel cu acest 10 de cupe. Și ce este foarte interesant în ceea ce vrea sinele tău înalt, văd și împărăteasa. Poate este necesar să intri în energia ta feminină divină.
Văd și spânzuratul. Atât spânzuratul, sincer, pentru mine, atât spânzuratul cât și împărăteasa parcă arată o așteptare. Energia feminină strălucește, ea nu acționează. Nu este cea care cucerește. Asta revine împăratului, energiei divine masculine. Ce vrea sinele tău înalt de la tine? Ce vrea sinele tău înalt de la tine aici? Mai dăm câteva cuvinte aici, câteva informații despre ceea ce vrea sinele tău înalt aici. 5 de bâte și eremitul. Știi ce îmi vine să spun aici? Cred că să te retragi din fața acelor persoane care nu au altfel, nu au învățat altfel să își petreacă timpul decât prin a vorbi și nu din sinele lor autentic, cât pentru a bârfi, pentru a discuta pe fiecare în parte, pentru a aduce persoane care aduc conflict în viața ta, să le lași în urmă. Și să îți urmezi calea ta aici cu acest eremit. Probabil tu ai pășit pe acest drum al solitudinii de ceva timp, pentru că eremitul este mai solitar, reprezintă zodia fecioară. Asta nu înseamnă că el e singur, e mai solitar, e o persoană care sau căreia îi place să își găsească momentele în care să stea cu sine, să se gândească la anumite întrebări esențiale ale vieții. Și de ce acest 5 de bâte? Cred că sunt persoane care vorbesc și care bârfesc și care aduc conflict în viața ta. Dar ceea ce sinele tău înalt vrea de la tine e ca aceste cumva să le dai ignor acestor persoane și asta nu înseamnă că vei intra și tu în rândul lor și vei da 3 de spade, să le dai ignor. Și împăratul. Și mai înainte am avut împărăteasa la baza pachetului. Energie feminină divină și energie masculină iarăși divină. Sinele tău vrea să vindeci ceva aici și e clasic, nu? A devenit de fapt o replică clasică. Vrea să vindeci ceva aici, ceva ce pe tine te îndurerează, poate că există aceste persoane care au adus tot soiul de vorbe în relația voastră și au împovărat-o, au îngreunat-o, care te-au rănit, însă e cazul să vindeci ceea ce înseamnă durere sufletească, pentru că altfel nu reușim să fim cu adevărat fericiți. Hai să vedem ce mai ce urmează să mai trăiești tu în această conexiune? Ce urmează să mai trăiești tu? Eu văd un nou început. Ceva cu angajament serios, ceva cu stabilitate. După un capitol pe care îl vei încheia, ceva legat de nesiguranță, ceva legat de frică, poate ai avut anumite temeri și noi putem să manifestăm, să materializăm chiar și din teamă. Asta nu înseamnă că reprimăm teama, cât o observăm și observăm ce încearcă ea să ne transmită. Încercăm să nu ne identificăm cu ea, o observăm. Ce încearcă să îmi transmită teama? 4 de bâte. Ce urmează să trăiești tu în această conexiune? 4 de bâte și 5 de cupe.
Și 9 de cupe. Văd trecutul cu acest 5 de cupe, foarte mult văd trecutul. Poate urmează sau îți dorești foarte mult această căsnicie, însă te-ai atașat prea mult de această idee de a ajunge să te căsătorești cu această persoană și asta poate fi o problemă. Lasă ca lucrurile să vină de la sine, fără a forța, Asta nu înseamnă că nu, atunci când ești ghidat să acționezi, nu înseamnă că nu acționezi și stai pe margine și aștepți ca viața să treacă pe lângă tine, nu la modul ăsta, dar nici să te atașezi și să te înverșunezi, că eu asta îmi doresc de la această conexiune, îmi doresc ca acesta să rămână pe viață, alesul meu. Lasă viața nu să decidă ea pentru tine în niciun caz, dar lasă viața să și curgă în așa fel încât tu să îți dai seama că dacă această conexiune este pentru tine sau nu. Și văd acest 9 de cupe, spânzuratul, 3 de cupe, e ca o așteptare aici. Pentru ca această conexiune să se materializeze. Văd și zodia pești implicat aici, poate ai de a face cu un pești pentru că am avut și Marea Preoteasă sau tu ești din acest semn zodiacal. Da, nu, și știu că e mult mai ușor de spus decât de făcut, însă nu uita să nu te atașezi, să nu te înverșunezi, dar nici să lași viața să decidă pentru tine, fără ca tu să acționezi în vreun fel anume. Să lași cumva la mijloc lucrul acesta să fie, să existe un echilibru și să acționezi în acel moment în care tu ești ghidat să acționezi pentru această conexiune. De asemenea, cred că vorbeam într-o citire anterioară despre capcana aceasta 80-20, despre faptul că cei mai mulți oameni acționează prea mult în afară, în exterior, produc prea multe acțiuni în ceea ce înseamnă lumea noastră înconjurătoare, cel puțin 80%, când de fapt noi trebuie să lucrăm în primul rând și acei 80% din energia noastră să îi acordăm mindset-ului nostru și 20% să acționăm, da, dar atunci când suntem ghidați să acționăm. Hai să vedem ce urmează să trăiești tu în această conexiune din acest oracol. Acest paș de cupe, pentru că a ieșit și în prima carte ca răspuns la această întrebare, vorbește și despre o nouă șansă, despre faptul că Universul ți-a acordat o nouă șansă aici pentru a te bucura de viață. Vezi tu, însă avem și acest 4 de cupe pe care l-am explicat ușor și avem și acest 5 de cupe care vine cu energie din trecut, cu energie de regret, cu energie de dezamăgire, energie pe care tu e bine să o adresezi, să vezi de ce simți tu acele lucruri, de ce simți tu tristețe, de ce simți tu regret, poate, de ce simți tu dezamăgire, pentru că există aici și această dezamăgire. Și asta pentru a nu perpetua această energie și pentru a nu retrăi la infinit aceste stări. Pentru că atunci când tu ajungi la cauză, la rădăcina cauzei, să spunem așa, atunci îți vei da seama care este acțiunea potrivită pentru tine și se dizolvă
această energie se dizolvă, pentru că tu ai trăit atât, ai observat, nu ai trăit, ai observat atât de bine acest sentiment de regret, dezamăgire, ce este pentru tine din trecutul tău, că această energie se dizolvă. Astfel, ce urmează să trăiești tu în această conexiune? Ce urmează? Și am ajuns la 35 de minute și nu știu când. Ce urmează să trăiești tu în această conexiune? Călătorie, experience new things și music, inspiration. Trezire spirituală, realizări. Asociez foarte mult acest card cu judecata. Începe o nouă călătorie, fie în planul fizic, fie în planul spiritual, și cred că vei trăi, poate pentru unii dintre voi aveți de a face cu sunteți compozitori, sunteți cântăreți, vă lăsați inspirați prin intermediul muzicii. Și văd că urmează să trăiți momente cu sincronicități și inspirație prin intermediul muzicii și o trezire spirituală iarăși aici, cu anumite realizări, conștientizări. Vă dați seama de anumite lucruri. Ce urmează să mai trăiți voi în această conexiune? Și nu uita aici să nu te identifici cu acest sentiment. Tu nu ești o persoană dezamăgită. Tu ai trăit această dezamăgire și vrei să o lași în trecut. Cum poți să faci acest lucru? Observă ce îți transmite ție această dezamăgire, acest regret. Ce urmează să trăiți voi în această conexiune? Există competiție aici. Există oameni din afară care văd competiție, cealaltă femeie sau celălalt bărbat, acum după caz, pentru fiecare cum este, și văd heartbreak, durere sufletească. De ce această carte Heartbreak în ceea ce urmează să trăiți voi în această conexiune? Snake, not what it looks like. O persoană și ex-lover. E o persoană din exterior, un ex, o exă, o persoană din trecut care tot zgândărește această rană a ta, pe care am văzut-o și eu în acest 3 de spade și pe care e bine să o adresezi, să vezi de ce simți tu această durere sufletească. Și este în ceea ce vrea sinele tău înalt să faci aici. E o persoană din exterior și nu uita și de faptul că persoanele din exterior sunt părți, sau cum să mă exprim eu aici? Sunt părți din tine pe care tu le reprimi. Dacă vezi ceva și e ceva ce ție nu îți place la o anumită persoană, acel lucru de fapt reprezintă o parte din tine pe care tu o reprimi. Și iarăși reprimarea, știm, nu? Că am tot vorbit pe acest canal, reprimarea nu ajută. Noi trebuie să, pentru a dizolva o anumită stare, un anumit sentiment, avem nevoie să observăm acea stare, acel sentiment și să îl lăsăm să se dizolve, să îl observăm și să ajungem la rădăcina, la cauza acelui sentiment și astfel să
ajungem la a dizolva acea stare. Și asta, bineînțeles, putem trăi și altfel, putem trăi și mult mai superficial, însă astfel noi perpetuăm stări din trecut și repetăm lecții pe care nu le-am învățat. Ok. Cam atât pentru această citire, dragilor. Dacă rezonează cu voi, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un comentariu. Vă mulțumesc mult pentru că îmi dați voie să citesc din energia voastră. Îmi face mare plăcere și vă mai aștept aici.